Salutare, bine v-am regăsit pe canalul Flavius Tech. Astăzi avem la unboxing și la prezentare, facem prezentarea unui server de tip NAS de la Synology. Este vorba de modelul DS723, modelul cu 2 bay-uri pentru hard discuri. Avem pe cutie scrie deja că suportă SSD-uri M2 NVMe pentru caching. O să discutăm mai pe larg despre acest subiect. Avem memorii cu error correction, memorii RAM speciale dedicate pentru servere. Aici avem opțional o placă, posibilitatea de a-i pune o placă integrată de rețea de 10 GB, dar nu vine cu NAS-ul. O să vorbesc așa, o să-i spunem server NAS ca să ne fie mai scurt. El de fapt se numește Network Attached Storage. Avem opțional rețeaua de 10 GB pe secundă pentru placa de rețea, dar nu este montată pe el, deci nu vine la pachet cu el. Avem posibilitatea de a conecta la el până la 7 discuri, 7 memorii de stocare. În cutie veți găsi alimentatorul. Este ceva mai special, un alimentator. Nu știu dacă vedeți, avem un alimentator special. Avem cablu de alimentare, este foarte scurt, are o jumătate de metru. Și vine și cu un cablu de rețea în cutie. Aici avem și două cheițe pentru blocaj. Și cam atât avem în cutie. Punem cutia deoparte. Mai avem în cutie și niște șurubele foarte mici pentru fixarea SSD-urilor sau a hard discurilor, să puteți fixa și hard discurile cu aceste șuruburi. Aici manualul de instrucțiuni. Și aceste două cheițe. Țineți cont că acesta a fost recenzat și de alte persoane, așa că nu sunt primul. Și avem serverul de la Synology. După cum vedeți, este un pachet foarte mic, foarte compact. Este, nu știu, are 7, 8, 10 cm în lățime. Acum este pus în poziția pe înălțime, așa se și poziționează. Jos arată așa, avem niște piciorușe cauciucate. Avem niște piciorușe cauciucate pe el. Aici avem sloturile pe M2, o să vorbim mai pe larg. Aici este spatele lui, aici este spatele lui și așa arată în față. Aici avem bay-urile pentru hard discuri. Mie mi-a venit cu tot cu hard discuri montate, așa mi l-au trimis și mie, deci vă vor ajunge fără hard discurile montate. Haideți să vorbim puțin despre el. În față avem două bay-uri care se vor deschide așa. Aici avem martorii pentru status, discul 1 și discul 2. Aici sunt niște LED-uri foarte mici, nu cred că le puteți vedea voi. Mai jos avem o mufă USB 3 pentru conectarea unui spațiu de stocare extern, un USB sau, dacă vreți, un hard disk extern. Aici avem butonul de pornit. Modelul acesta, v-am spus, este DS723. Așa, punem clapetele la loc. Pe lateral avem emblema Synology, care totodată este și are rol și de intake pentru aer. V-am spus, acesta este puțin prăfuit, a mai fost folosit, a mai fost recenzat acest server NAS. În spate avem un ventilator destul de generos și este destul de silențios, dar vom face un test cu microfonul mai târziu. Jos avem un mic orificiu pentru resetare de fabrică, scrie pe reset.
Avem două porturi LAN de 1 GB pe secundă. De ce două? Pentru redundanță, cazul în care, nu știu, aveți doi furnizori de internet și puneți doi furnizori separați să aveți redundanță, puteți să setați să funcționeze ambele separat. De exemplu, puteți să conectați două camere de supraveghere pe un anumit furnizor de internet, iar pe LAN-ul 2 să aveți alt furnizor pe care să-l folosiți pentru, eu știu, pentru datele voastre pe care le veți ține pe el. Mai jos avem o mufă eSATA, tot așa mai putem conecta al doilea spațiu de stocare separat extern. Aici este mufa de alimentare, iar aici avem, din păcate sunt șuruburi, aici îi veți putea conecta o placă de rețea de 10 GB pe secundă. Ele nu vin în pachet cu acest server NAS, va trebui să-l achiziționați separat. O să mai vorbim mai pe larg despre detaliul acesta când îi vom face instalarea. Așa, avem jos, avem câteva grilaje de ventilație, una pe carcasă, asta e baza acum, aici avem membranele de cauciuc pentru a nu vibra, iar aici avem două sloturi pentru a monta SSD-urile M2. Ce este frumos la tipul ăsta de montaj pentru SSD-uri M2 e faptul că nu trebuie să-l conectați cu șuruburi, are niște clapete pe care îl veți conecta, are niște clapete jos. Are aceste clapete care se vor fixa M2-urile, SSD-urile M2 automat, deci nu va mai trebui să le strângeți cu șuruburi. Și aici sunt conectorii pe care le poți monta. Ce este de notat despre aceste, haideți să vorbim despre ele. Partea pozitivă este că acestea pot fi configurate în două metode. Dacă veți achiziționa SSD-uri de la alt brand, de la altă firmă, și nu știu, vreți să le conectați ca spațiu de stocare, nu veți putea. Deci veți fi limitați să le conectați ca să funcționeze ca memorie cache pentru serverul NAS. Asta vă va da un boost de energie. Ce înseamnă memorie cache? Atunci când voi veți copia date, acelea vor fi copiate pe SSD cu viteza SSD-urilor, iar softul, ulterior, după ce ați terminat de copiat, va copia la o viteză mult mai înceată pe hard discuri sau pe SSD-uri, dacă ajungem la partea din față. Deci astea vor funcționa ca memorie cache. Dar, și aici există un dar, Synology au SSD-uri produse de ei M2 și cu acelea veți putea, le va recunoaște firmware-ul aparatului, firmware-ul serverului le va recunoaște ca fiind ale lor și le puteți configura ca spații de stocare, inclusiv aceste două SSD-uri M2. Da? Deci numai dacă cumpărați SSD-uri M2 de la ei. Bun, am terminat cu SSD-urile M2, deci puteți să le folosiți dacă luați de la alt brand ca memorie cache. Caz în care va funcționa serverul NAS la viteze foarte mari de 700-800 de MB pe secundă, dar dacă vreți să le folosiți ca și spații de stocare, veți fi nevoiți să cumpărați numai de la Synology SSD-urile M2. Haideți să vorbim și despre hard discuri. De jos se vor deschide aceste clapete și avem aici două hard discuri de 4 TB. Înăuntru vedeți conectorii pentru hard discuri. Pe laterală, nu știu dacă vedeți, aveți două sloturi de memorie RAM. Unul este deja populat și vine cu 2 GB de memorie RAM. Țineți cont că acestea sunt cu error correction. Deci sunt memorii special concepute pentru server, să nu-i puneți alte tipuri de memorie RAM. Mai țineți cont de un aspect, dacă vreți să-i mai adăugați memorii RAM, vă sfătuiesc să fie de la același brand, fie să cumpărați numai de la Synology. Altfel riscați să nu vă funcționeze. Din propria experiență cu serverele, pentru că lucrez des cu serverele, puteți să-i puneți și alte branduri, doar că nu au fost testate de ei. Există posibilitatea ca memoriile RAM să nu funcționeze. Dacă cumpărați de la Synology, puteți să-i faceți upgrade până la 32 de GB pe acest server.
Mi se pare foarte mult pentru un server cu 2 bay-uri, mi se pare enorm de mult. Ceea ce e un lucru pozitiv până la urmă. Când recomand eu hard discurile pentru aceste servere de tip NAS? Numai atunci când aveți camere de supraveghere. Împreună cu acest aparat vor veni și 2 licențe de IP pentru camere de supraveghere. Ceea ce înseamnă că puteți să montați gratuit, fără costuri suplimentare, 2 camere IP și să le stocați datele pe aceste hard discuri. Și numai atunci vă recomand hard discurile, însă ca și capacitate, cred că este mai bine să mergeți pe varianta SSD-uri, dar numai în cazul în care nu aveți de instalat camere de supraveghere pe acest server NAS. Hard discurile sunt notorii pentru durata de viață foarte mare și rezistă la foarte multe scrieri și citiri de pe hard discuri, mai ales când vorbim de un server care merge 24 din 24 și înregistrează imaginile de pe camerele de supraveghere. Hard discurile sunt perfecte pentru task-ul ăsta. Însă dacă voi nu luați serverul NAS pentru camere, nu aveți camere de supraveghere și vreți să-l folosiți ca media server sau nu știu, copiați niște date ocazional, atunci vă recomand să mergeți pe varianta SSD SATA pentru aceste servere NAS. Nu vă recomand să mergeți pe varianta hard discuri, că în primul rând consumul de energie e mai mare la hard discuri, în al doilea rând sunt mecanice și există riscul, stând nescriind nimic pe ele, platanele au niște ace care citesc platanele dinăuntru și acelea se pot strica dacă nu sunt folosite constant, e posibil să ți se strice mai, nu știu, pe 3-4 ani să cedeze, e un risc mai mare. De ce nu recomand invers SSD-urile SATA să le montați la camerele de supraveghere? Din simplu motiv pentru că acele SSD-uri SATA au o durată de viață care se împarte mai mult pe câte date au fost scrise pe ele. De la un anumit timp, nu știu, au un termen limită cât poți să scrii pe ele. De aceea nu e recomandat să puneți pe acele SSD-uri camerele de supraveghere, pentru că vor ceda. Sunt SSD-uri concepute Enterprise pentru scrieri foarte lungi, dar chiar și așa nu sunt potrivite și de aceea vă recomand să mergeți strict pentru camere de supraveghere pe hard discuri. Dacă îl folosiți ca și date SSD-uri, dacă vreți să-l folosiți, nu știu, pentru viteze ultra rapide de a scrie pe acest server NAS, vă recomand să mergeți pe SSD-uri M2. Este o variantă foarte bună pentru memoria cache. V-am spus, în momentul în care veți copia datele prin SSD-urile M2, ați văzut unde le montăm în spate, de fapt jos, aici se montează SSD-urile M2 și nu veți avea probleme, vor funcționa ca memorie cache, vor atinge o viteze foarte mari pe loc, dar datele nu vor fi stocate pe ele, pe SSD-urile M2, decât provizoriu, iar softul, aparatul, ulterior, după ce ați copiat voi, le va copia pe hard discuri sau pe SSD-uri 2,5, depinde ce alegeți voi. Eu v-am recomandat ce puteți să faceți. Haideți să le montăm la loc. Montajul hard discurilor este foarte simplu, trebuie să le puneți pe poziția deschis. Această clapetă culisează, dacă vedeți. Trebuie să le puneți pe poziție deschisă când le veți introduce și vă asigurați că pinii de conectare se aliniază cu pinii din aparat. Vedeți că are jos acolo niște pini. Îl puneți în margine, apăsați pe el până la capăt și apăsați clapeta de acționare și este fixat, securizat în hard disk. La fel faceți și cu al doilea. Un alt lucru pe care pot să vi-l spun despre aceste bay-uri de hard discuri, e foarte important de menționat că acesta suportă hot swap. Înseamnă că dacă vi se strică un hard disk, dar celălalt e încă funcțional și îl configurați în RAID, atunci puteți să scoateți în timp ce serverul NAS este funcțional, puteți să-l scoateți automat, hard discul, îi schimbați hard discul dinăuntru din carcasă și îl băgați la loc în timp ce el funcționează. Și îl puteți băga înapoi în timp ce funcționează, iar softul va recunoaște că este un nou hard disk care este funcțional și va copia datele pe el automat. Voi nu trebuie să faceți mare lucru.
Este un avantaj foarte mare pentru că nu toate serverele de tip NAS au funcția de hot swap, dar ce e important să menționez că la SSD-urile M2 nu veți putea conecta, nu veți putea scoate SSD-urile M2 la cald, că asta înseamnă hot swap, să le schimbați la cald în timp ce este pornit. Va trebui să opriți întâi, să-l scoateți din priză, practic, acest server și după aceea scoateți SSD-ul M2 dacă s-a defectat și îl schimbați în felul ăsta. Deci niciodată să nu scoateți SSD-urile M2 în timp ce este pornit aparatul. Puteți să configurați aceste plăci de rețea, sunt două, puteți să conectați, să faceți agregarea rețelelor. Asta înseamnă că întregul sistem server NAS va funcționa cu două rețele agregate de internet dacă aveți doi furnizori, iar în cazul în care, nu știu, se întrerupe unul din furnizorii voștri, se întrerupe, celălalt îi va ține locul și serverul NAS va continua să funcționeze. Deci asta înseamnă metodă agregată. Dacă vreți, puteți să-l conectați și separat, să-i dați funcție separată, să aibă conexiune la internet independentă de la doi furnizori de internet și puteți să-l configurați cum vreți voi din soft. Puteți să, nu știu, v-am spus, puteți să-i conectați camerele de supraveghere pe RDS, să zicem, și puteți restul media serverului unde țineți datele voastre și faceți copiere de date, puteți să-l folosiți Rom Telecomul pe LAN 2. V-am dat exemple și lucrează independent una de cealaltă sau le agregați amândouă și va funcționa ca un singur furnizor. În cazul în care pică un furnizor, îl veți avea automat pe al doilea și funcționează întregul sistem pe acel furnizor. Închei acest unboxing și prezentare a serverului NAS de la Synology DS723 Plus. Săptămâna viitoare vom face instalarea acestui server NAS. Rămâneți aproape de canalul Flavius Tech. Pe curând!